It's my pleasure. Bună ziua! Very nice to meet you. My administrative assistant. Mr. Vice President of the Macedonian Ambassador, Dr. Lazarescu. Nice to meet you, sir. Și la sfârșit, dacă domnul ambasador dorește, yes, sir. Thank you very much. O să dea niște declarații de presă. Press, you are invited after our meeting. It's okay? Yes, So you want to câteva ordini personalizate cu Focșanul și tot cu Focșanul. Da. Iar aici sunt imagini. Prețul, lasă. nu-ți faci grești. Mi причинува предсе огромно задоволство дека сум во Focșan, во околијата Вранча. Îi face o deosebită plăcere să se află în Focșani, în județul Vrancea. Ce impresie ați rămas în Focșan, practic? Импресиите се дека можеме да развиеме многу конкретна, многу плодна и трајна соработка меѓу провинцијата, меѓу околијата Вранча и Република Македонија. Se poate dezvolta o colaborare fructuoasă între Vrancea și Republica Macedonia. Веќе денес разговаравме и за конкретната област и градови во Република Македонија кои би можеле да бидат носители на таквата соработка со околијата Вранча и со Focșan. Chiar astăzi au discutat despre orașul care ar putea să, practic, să focuseze această colaborare cu județul Vrancea și cu municipiul Focșani. И очекувам дека добар дел од она што денес го разговаравме ќе биде заокружено и реализирано уште до октомври, кога е и големиот настан, големиот меѓународен фестивал на виното. Și speră ca toate acestea să se pună în practică în luna octombrie la Festivalul Internațional al Vinului, manifestația de aici, din Focșani. А до тогаш останува да го направиме нашето за сето тоа да биде реално. Și până atunci trebuie să facă pașii necesari pentru ca toate aceste lucruri să se și îndeplinească. Ce cadouri ați primit astăzi de la Подаръци до обекта денеска. Прекрасни подароци кои зборуваат за големата историја на Романија и за местото и значењето на овој дел од Романија во она што значи колективно паметење и посветеност за понатаму. A primit minunate cadouri care vorbesc despre istoria României, despre istoria locurilor de aici.